Всем привет, с вами Кроха Пати Босбелли. И сегодня мы с моим другом Диско Пати приехали поздравить Арсения с 7 лет. Он любит у нас очень сильно персонажей Майнкрафт, поэтому сегодня мы приехали поздравить его с днем рождения, а также герой Майнкрафт передали ему очень интересный сюрприз, который всех ребят удивит. Поэтому ждите новые фотографии, видео, потому что будет очень интересно. Нам сказали, что ребята сегодня очень веселые. Ну, а мы идем танцевать и плясать. Будьте с нами на связи. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți-ani și toți împreună. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți-ani. Dar cine să trăiască? Arsenie, haideți să-l aplaudăm! Și toți împreună, la mulți-ani! La mulți-ani, mâinile sus! Și mai tare? Încă? Aplauze pentru Arsenie! Bună ziua, vreau să dau așa un 5. Ia spune, cum dispoziția astăzi la tine? Bine? Da. E super? Da. Dar câți anișori tu astăzi ai venit? Ne spui nouă? 7 anișori? Ești atât de mare? Ești în clasa 1, corect? Și cum, îți place la școală? Voi toți sunteți în clasa 1? Vă place la școală? Sincer? Ia spuneți, aduceți-mi aminte, dar pentru ce noi astăzi am venit aici? Corect, ia spune, eu știu că tu iubești Minecraft, corect? Am ghicit, dar vă iubiți? Vă jucați în aceste jocuri? Da? Noi astăzi am venit din partea lui Minecraft și ei ne-au spus că voi astăzi sunteți foarte vesel, corect? Ia uite ce frumos n-ai făcut. Asta e fotozona ta? Ia zi, tu ești mai aproape, dar voi vă rog frumos. Așa, ne înconjurați, să jucați și să să vă vedete toți prietenii de acolo. Așa. Vă place Minecraft, corect? Să știți că eu astăzi am foarte multe surprize pentru voi și deosebit pentru tine din Minecraft. Sunteți gata? Da! Vreau să-mi fac cunoștință. El este prietenul nostru, Disco Pati. Haideți să-l aplaudăm. El astăzi a venit cu o surpriză doar pentru tine. Foarte, foarte interesant, specială. Și Minecraft i-au spus lui să-ți transmită ție o sărbătoare cât mai frumoasă, să ai mult, mult, mult noroc în viață, să fii cu minte, să asculți de părinți. Ești ascultător? E ascultător, da? Haideți să aplaudăm! Și cel mai principal, toate visele tale se devină realitate. Și uite, vreau o întrebare să întreb, cum crezi de la cine este această surpriză în afară de Minecraft? Cine ți-a pregătit această surpriză? Poate cineva din rude? Tata. Crezi că Tata? Nu știu, uite, tata nu spune nimic. Uite, eu am un mesaj de felicitare pentru tine. Eu o să-l citesc, că e foarte mare, așa, e frumos. Voi să-l aplaudați. Așa. Jos. Aplaudați, aplaudăm, mai tare, mai tare, mai tare, mai tare. Ești gata? Da! Hai și tu veniți aici lângă fetița? Așa, super. Mai tare, haideți să-l aplaudăm încă o dată. Ce sunt așa să demne? Vă doar mâinile. Așa, ești gata? Cu atenție, ascultăm. Astăzi, cu ocazia zilei de naștere, îl felicităm pe cel mai curajos, deștept și frumos băiețel, pe scumpul nostru Arsenie. Noi îți dorim să fii mereu un erou curajos, un apărător adevărat și un om bun. Viața să-ți fie veselă și frumoasă, plină de hobby-uri interesante și aventuri. Îți dorim să rămâi la fel de bun, vesel și energic, să ai mereu parte de succes, iar alături să ai mereu prieteni de încredere. Sunteți prieteni de încredere? Da! Haideți să aplaudăm și voi! Super! Îți dorim să rămâi la fel de bun, vesel și energic. Viața să-ți fie plină de momente frumoase și dispoziție bună. Nu uita niciodată să fii respectuos și inteligent, fie ca
departe de tot ce este mai bun în această lume. Visele să-ți devină realitate, iar noi, neapărat, îți vom fi mereu alături. La mulți ani, aplauze și această surpriză de la cine vine să-ți spun? Cum credeți voi? De la cine? Credeți că de la părinți? Cu drag, surpriza vine de la părinții tăi, corect! Aplauze! Haideți să aplaudăm! Uite, ce mesaj vrei tu să-i transmiți părinților tăi? Așa, pentru tata, așa acolo, pentru toți. La microfon, ce trebuie să spui? Cel mai important. Mulțumesc și vă iubesc. Aplauze, bravo! Super! Ia spune, jocurile și dansurile vă plac? Știți să dansa? Destul de bine? Atunci o să puteți să repetați mișcările după noi? Da, primul dans care eu vreau să vă spun, da, cel mai bine, da, cred că să veniți voi toți aici să facem un semicerc, dar noi să rămânem aici, da? Așa, fetele toți sunteți de aici, da? Corect. O să le ajutați, așa, o să le... Așa, voi veniți mai aproape. Așa, lângă mine. Arsenie, bună dimineața. Așa, toți sunt gata. Primul dans este mai mult ca o felicitare pentru omagiatul nostru, bine? Dar oricum, voi dansați și repetați mișcările după noi. E ușor. O să primească? Da! Sunteți gata? Da! Atunci începem!
interesantă, dar spuneți, putere aveți? Da! Știți ce trebuie să faceți? Da! Asta e canal. Da. Facem două echipe? Da! Așa. 3 fete și 3 băieți. Ia că domnișoară de acolo. Arsenii, hai să fii tu aici primul și băieții din urma ta, bine? Nu, dar încă nu tragem, vă rog frumos, nu tragem. Așa. De ce fie de cui? Nu, caiu. Hai, domnule. Nu ne n-auzim. Nu să te mai slavi. Ia, eu te-am uitat. Asta trebuie fi mijloc. Trebuie. Tare. Din mijloc. Nu le mișca. De la noi trebuie. Chiar straș. De la noi e Serghia. Nu să te mai slavi. Voi sunteți slavi. O să spun un secret. Degrabă, ce sărbătoare o să fie? Ce sărbătoare o să fie degrabă? Vă nu știți? Moș Crăciun. Nu, Moș Crăciun. Ce fac fetele? Da, fiindcă vine anul nou, să știți că Moș Crăciun mi-a spus că dacă astăzi copiii de la zi de naștere o să fie vesel, eu o să vin la ei acasă în ajunul anului nou. Sunteți gata? Da. Așa. Prima rundă. Sunteți gata? Da! 1, 2, 3! Ia să vedem cine câștigă. Așa, haideți bine. Sau mai e, care aveți puteri sau nu? Nu, eu o să ajut, fetele, o să ajut. Haideți, fetele, bravo! Așa, ia să vă ce aici. Băieți, trebuie să aveți mai multe puteri. Fetele, au mai mulți puteri ca voi? Așa. Încerci tot ce e posibil, da? Hai că facem și eu, Olea. Dar fetele mă puternice! Hai, fetele! 5, 4, 1, stop, joacă! Și cine a câștigat în prima rundă? Fetele sau băieții? Începem a doua rundă? A doua rundă, sunteți gata? Așa. 1, 2, 3! Ia să vedem. Sau de mai iubă, hai băieții, să avem unul! Aproape joaca se termină. Dar cine pune așa pierde că nu înțeleg? Mai timp sora mai mare pierde decât pentru tine, corect? Așa, 40 de minute, 5, 4, 3, 2, 1, stop, joacă! Băieți, vă ce-ați câștigat în viață? Și apoi ce-ți primești? Cine a câștigat? Sau băieți? Sunteți de acord pentru prietenie? Da! Atunci aplauze pentru prietenie! Super! Ia spuneți, ați jucat vreodată fotbal? Da, acesta este fotbal și pentru fete și pentru băieți. Știți de așa? Așa. O să vă arăt acum cum noi să ne jucăm fotbal. Regulile sunt foarte ușoare. Fetele repede beau apă. Și noi mergem mai departe. Hai și asta scoatem să fie tot aici. Așa. Aici am mânerușa. Trebuie să luăm de mâneri, bine? Așa, ține.
două și tu tot mai puțin cu două. Așa, hai fetițele, veniți partea aceasta. Cine o să fie aici lângă? Ții tu astea două. Așa. Otilia, tu unde vii? Aici sau aici? Unde? La fete sau la băieți? Hai, practic, hai cu surioara. Cine a supărat-o astăzi? Da. Așa. Tu ține asta și asta de aici. Aceea de drumul. Corect. Așa. Haideți voi toate trei să Este, super! Ce facem noi? Arsenie, uite, tu ai echipa ta de acolo. Tu cum te numești? Delia. Asta e echipa ta, coșul tău. Eu sportar. Trebuie așa să Nu, trageți. dar e sportar. Numai nu trageți așa ca să rupă mânerușile, așa țineți. Arsenie, ia mai încolo, dă-te, mai în urmă. O tragi. Îți mai scat acolo, ok? Gata, stop. Rămânem pe loc. Adică să nu rămâi așa, trebuie să o trageți. Toți au înțeles? Da. Așa. Tu ții aici? Bine, hai. Poate tăticul ăsta ce tăi ții, dar toți mai jos cu minciuță. Dați aici. Așa. Ce facem noi? Eu am aici mingiuța. Vedeți ce culori am, da? Hop. Eu o să arunc câte o minge. Câte una. Arsenie, ce trebuie să faci tu? Eu o să mă stără să arunc aici în mijloc. Tu trebuie să manevrezi. Așa să ridici cumva în sus, câte puțin, nu ridicăm tare în sus. Aici trebuie să manevrăm. Ca la tine în coș să nu vie nicio minge. Delia, tu trebuie să faci fix în fix. Adică dacă vine mingea la tine, mai ridici așa, te mai înșoci ca mingea să ducă încolo. Și tu înapoi, bine? Adică dacă tu cu mingea ai nimerit aici, atunci cine mai multe minge să aibă, acela l-a pierdut. Așa, dacă tu să ai acolo minge, înseamnă că tu ai pierdut, știi? Așa și tu, dacă să ai aici măcar o minge, două, dar acolo zero, înseamnă că voi ați pierdut, echipa voastră. Toți au înțeles? Nu ne supărăm, corect. Așa, sunteți gata? Așa, pornim muzica. Eu număr până la 3 și arunc mingea. Sunteți gata? Uitați și melodia că noi după fotbal. 1, atenție, 2, 3! Așa, următoarea minge eu arunc, bine? Așa, mă ridicați sus, nu dați coșul, bine?
Ați avut, da? Așa. Mă ajutați să strâng minciuțele care sunt pe jos? Hai, încet, nu ne batem unul cu altul, bine? Da, și să Așa, Juni acolo pe cine să bate cu mingile, a? Super, iau ce băieți pe acolo. Ia spuneți, vă place să mergeți cu mașina? Așa, rămânem la locurile noastre de voi dansat. Așa. Seniușca, aici, vă rog frumos. Ce s-a întâmplat? Dar tu încă nu știi cine a câștigat în fotbal, știi? Așa. Ia că se vede cine e fotbalist, da? Ia vezi să zic un secret. Haide. Fotbal? Sunteți gata? Hai, venim aici. Trece, sunteți gata? Așa, ochișorii nu plângem. Așa, aplauze pentru câștigătorul nostru Arsenie și prietenia! Bravo! Yes, îți place să vezi! Așa, ia spune, câte-ți tata cu mașina? Câte? Așa, hai încep cu pe voi mânuțele cu jos vă doară. Câte cu tata cu mașina, da? Voi ceilalți vă place să vă cădăiți cu mașina? Da. Și la autobuz și la trolebuz? Dacă nu-i place la autobuz. De ce? Că ne ducem cu mașina, că... Mama plec cu... Mama opresc, mama opresc, Tu singur cu mașina? Nu, cu tata. Voi toți vă cădăiți, da? Mie îmi place că merg cu două sideni. Ia zi de bine tu ești, da? Ai concurs! Eu puteam să merg cu limuzin. Cu limuzin? Dar noi cu ce am venit? Cu trolebus sau cu ce noi am venit? Nu, noi am venit cu Moș Crăciun, ne-a ajutat să ajungem până aici și Minecraft, care astăzi te felicită cu ziua ta de naștere. Așa, fetele, ați băut apă? Hai, vă rog frumos, veniți aici lângă băieți, aici lângă Otilia, care astăzi o leacă-i supărată, da? Sau e obosit? Obosit. Așa, cu mașinile vă place să mergeți, da? Avem așa... Și cu limuzina. Uite, avem un dans. Fiecare se gândește la ce mașină dorește el. Presupunem că tu o să fii cu limuzina, tu cu, nu știu, cu cine. Ce mașină îți place? Cu ce? Cu lamba. Fetele, voi? Mie place cu bomba. O, Dar super. mie place cu... Cu ce? Ой, мне не place cu foc. Mie Așa, noi dansăm, dar voi vă imaginați că voi mergeți în mașina voastră preferată și care o iubiți. Sunteți gata? Da! Dar nu uitați că la sfârșit ne așteaptă surpriză. Dacă o să dansăm frumos, bine și o să fim energici, la urmă o să fie surpriză. Sunteți gata? Da! 1, 2, 3, începem! Repetăm mișcările. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. Музыка на полную, поехали вперед. Așa, mergem cu ce? Cu limuzina și cu bamba și cu ce? Красивый руль. Дворники работают, водичка льет буль-буль. Включаем зажигание и левый поворот. Музыка на полную, поехали.
surpriză pentru voi și pentru Arsenie. Voi știți? Eu ți-am spus multe surprize. Ia spuneți, ați văzut vreodată delfini? Eu am văzut la mare. Eu am văzut delfinare. Dar ai văzut delfini? Ai văzut? Adevărat? Roză, corect? Film? Dar e roză, da? Și-ați le vezi, da tu? Ați văzut? E, cum așa? Ei sunt roză? Ei sunt roză, delfini, da? Roză? Роза, дивіться, роза. Албаштри? От вас виглядає дельфіни албаштри? Серйозно? Окей. Așa, prima joacă, vă propun. Astăzi o să fim în rol de delfini. Și delfinii tot să aibă surpriză. Așa, Arsenie, vii tu încoace primul la mine. Așa, și tu ești din urma lui Arsenie. Делаем в одну команду, да? Așa, tu ești din urma lui Arsenie. Repte, unul după altul, cloniți, așa, ca granulețul. Sau, stați dacă nu putem și cu două, așa. 1, 2, 3, 4. Cât sunt despre 1, 2, 3, 4, 5. Înseamnă 3, 3, așa? Da. Băieță, 3 băieți vin aici. Dacă noi să putem să ne jucăm. Așa, 3 băieți. Hai, repede. Așa, Federica o să ne ajute, da? O să ne ajutați să ținem. Așa. Acum și o să vă explic ce trebuie să faceți. Mai încoace ca să vedeți loc, mai încoace vedeți. O să ne ajutați, bine? Așa. Tu rămâi cu fetele, săroarea să te ajut să ții? Ești de acord? Ești de acord să fii așa? Cu sala. Aici eu lăs mingiuțele, bine? Vă rog frumos, voi un pic mai încoace, vedeți că acolo să fie mai la mijloc. Voi vede, aha, da, super. Aici eu lăs mingiuțele. Un pas așa la mine, ca copiii să treacă pe acolo și să ies încă un pas. Da, stop, super. Da. Fetele, rămâneți aici. E la tine, aprinde-te rog frumos muzica când eu le explic ce trebuie să facem. Asta să fie a voastră, bine? Așa, o secundă mă ascultați și trebuie să faceți. Voi veniți aici. Nu, gata. Venim aici. Eu îți treacă pe lângă tine. Sau nu, n-am să treacă? Da, să treacă, așa. Tu cum te numești? Camelia. Arsenie. Tu încet. Asta lăsați aici. Asta lăsați aici. Trebuie să rămâi la echipa voastră. Arăt exemplu prin Siniușca, bine? Tu treci încoace, numai ca să trebuie foarte repede făcut. Ai trecut și aici treci. Și aici. Și aici în mijloc. Hai încă o dată pe aici să treci, bine? Sau e ca așa, da, treci încoace și aici. Încoace, lângă tata. Așa. Trebuie să iei o mingiuță de care vrei. Să o pui la tine aici. Cum te numești? Îl iei pe marcul de mânuță și treci încă o dată tot așa. Amândoi. Da, vă așteptați unul pe altul. Nu? Greșeală. Treci mai întâi tu
primul, apoi trece el, bine? Ca să nu vă păliți cu căpșorile. Adică tu primul, el din următar, dar ți-ai de mânuță. Camelia tot așa. O iei pe pielea de mânuță a doua oară. Și treceți ambele a treia oară, veniți după utilea, bine? Și treceți pe rând. Dacă ați trecut toți trei, vă întoarceți înapoi și treceți de atâta ori cât trebuie ca să luăm toate mingiuțele din cutie. Bine? Cutia asta cu mingiuțe trebuie să fie goală. Să nu fie nimic. Sunteți gata? Așa, asta lăsăm aici. Dacă noi facem 1. Simți că ești gata? 1. Tu ești gata? Aprinde muzica. 1, 2, 3. Uragan, uragan, uragan. Dar în ce mai mergeți jos? Așa. Hai să ne ridicăm piesele frate! Eu nu m-am gândit că voi să terminați așa de repede. Haideți, vineți încoace lângă mine. Să vezi ca unde ești. Hai, vin încoace să o cutim cât ai făcut. Mai cu tine am avut... Hai, Unu, stop, mai întâi număr băieți, vin încoace. Așa. O leagă-i drumul, te rog frumos cu Senia. Așa. Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ține minte 17, bine? Fetele, voi câte aveți? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cine a câștigat? Cine a câștigat? A câștigat Arsenie! Aplauze și pentru fetele noastre! Haideți lungim! Bravo! Ai. Așa, ne ducem acolo la locurile noastre de dans. A mai rămas încă puțin, știu că vă v-ați oposit, dar încă a rămas puțin până la surprizele noastre. Dar tu cum te-ai gândit? Că eu cu tine dansez pur și simplu așa și surpriză n-ați văzut? Cum așa? Dar cu astăzi este ziua lui Arseniu, corect? Și pentru Arsenie, două surprize. Sau poate și mai multe, nu mai țin minte. Și este, și pentru voi toți este. Da? Uite, ei s-au gândit că noi am venit așa să ne jucăm cu dâns și nu le dăm nicio surprize. Cum așa? Cum ați crezut chiar că așa? Nu-ți vă dăm nimic?
sus. Așa. Deja s-a filmat tot, haideți măcar la încă un dans, o să ne punem aici toți frumoșel. Așa. Otilia deja e în dispoziție, corect? Aștepți și tu surpriză? Dar tu? Fienica, aștepți? Toți? Vă văd așteptați? Ei, nu știu. Așa, venim un pic mai aproape, fetele, tot veniți mai aproape. Sunteți gata? Dar vă rog, acest dans să-l repetăm după noi să primească super. Sunteți gata? Da! 1, 2, 3, începem! On a le sang qu'il faut et le feu. Tout en Marseille, c'est pour faire bouger les dos. Bouge comme il gagne comme il faut. Moi, c'est sûr, c'est pas grave si tu transpires bien. Quand tu vas comme il faut. Pas à gauche, pas à droite. Pas à gauche, pas à droite. Avem noi? Așa. Dar surpriza trebuie să mai facem. Ce facem noi? Cât? Ei, nu chiar 2. Ne așezăm toți la măsuța asta. 3-3. Așa. Dar știți că cel mai bine știe? Spate la asta, că asta e mai mare. Haideți la asta, ne așezăm. Haideți, trebuie ieți. Acum și eu să vă explic ce trebuie să facem. Așa. Fetițele, veniți aici, partea asta. Fetele aici, băieți aici. Așa. Știți ce este masterclass? Masterclass. Știți ce este asta? Așa. Ce trebuie să primească la noi? O bombonică. Iubiți bomboanele? Da! Această bombonică, la moment, este pentru Arsenie. Asta să-i a ta. Bine? Tu oricum ați faci, dar asta să-i a ta și cei care o să fac eu, tot eu să pădunesc ție, aceilalți bomboanele vă le lăsați vouă, bine? Eu îți vă arăt cum asta se face. Fetele mai mari, că tu puteți să ajutați pe aceste mai micuți. Așa, asta trebuie să primească. Dacă aveți exemplu, bine? Ia uitați, este ca la școală chiar. Așa, o pun aici. Se vede? Super!
Sau mai bine aici. Așa. Acolo ceva este, dar nu ne uităm ce este acolo. Asta tot trebuie să dăm încoace. Hai să punem aici. Să fie mai îndemână la copilaș. Bine, că asta tot punem aici. E ca așa. E ca așa. Nu, lasă-le închisă. Așa. Pe această bombonică, înainte ca noi să facem de așa formă, noi trebuiască, adică voi, să scrieți, nu știu, o felicitare pentru Arsenie. Sau să desenați, poate o inimioară, dar nu toată foaia, adică doar pe o parte să fie un desen. Bine? Poți să desenezi aici doar un desen. Eu să explic. Până când eu las aici aceste care o să desenăm, e că mai avem și așa macaroane. Macarons. Nu-s macaroane! Macarons? Așa, le las aici. Până când lăsăm asta aici, da? Ia uitați-vă că eu mai am. Da, asta ce-i? Înghețată? Super, bravo! Așa, o să le dăm cu așa vențele, bine? Până când le las așa. Asta, eu îți vă ajut, bine? Deschide până când iese. Deschide să fie pusă. Cu fartica, nu pune mâna pe fartică, bine? Eu o să vă ajut să tăieți. Sau ia că fetele mai mari, dar oricum. Asta nu pune mânuță, bine? Așa. Eu o să leg microfonul, bine? Da, pune aici. Da. Asta mai încolo. Aici mai avem exemplu cum trebuie să facem, bine? Așa, hai să mă știu, tot rămâne aici. Eu o să vă dau o foiță, bine? Până când nu le deschideți. Închide. Asta unde a fost. Până când le lăsăm aici. Asta să ne trebuiască cu mult mai încolo, bine? Așa. Ce facem noi? Eu o să vă dau foiță la toți. 1. Păi dacă... Ținem. E ziua ta, să-i roagă de la Ținem. Și una îmi las mie, da? Așa. Așa, eu o să vă arăt, voi repetați după mine, bine? Da. Hai. Trebuie să primească o bombonică pentru măgeatul nostru, corect? Da. Hai. Așa să fie pusă foaia, da. Este? E pusă? E că nu e așa ceva să trebuie să primească. Să vă arăt exemplu. E interesant cum? E ca așa. Wow! Bună ziua! Interesant așa? Aș facă eu un binoclu cu 4... Am facă binoclu, da? Așa. Ce facem noi? Asta e un fel de carton și mai greu o să fie să-l încărcăm, dar oricum, încercăm. Facem e ca așa, dar îl lăsăm, vedeți? Lăsăm o bucățică, e ca undeva cam atât, mai mult. Da, așa e super. Da, și uitați, trebuie să fie, e ca asta să fie drept. Vedeți? Să fie, cum zice, unghiurile să fie drepte, bine? Așa, să fie drepte. Așa, am făcut, am văzut că-s drepte. Așa, să nu știu că vedeți, e ca așa. Așa, mă merge așa. Dacă ceva le știm, să fie unghiurile drepte. Am făcut și trecem aici, vedeți? E ca așa, facem cu degețelele și cu unghia ca să prindă mai bine. Este? Este? Tu ai făcut? Mai apasă? Este, fetele? Da. Este, da? Asta de aici care au rămas, am întors-o și o punem, e ca așa. Tot să fie dreaptă, bine? Dacă vedeți?
Ia ca mușul te jur. Discopate vă jut acolo. Hai, eu nu, stop, știi? Stop. Adică, uitați-vă, chiar dacă nu-ți primească fix așa cum ești, nu e nimic strașnic, voi vă învățați, da? Oricum, voi în viitor o să știți. Așa, asta am făcut, da? Super! Mai departe, am deschis foaia. Deschisă? Da. Слушай, можно сразу пополам? Deodată? Да. Da, haideți așa, atunci stop, nu fă, încă n-am zis să faci. Hai deodată, hai așa, e ca așa. De asta ați luat. Este? Da, stai să te jur. Stai să te jur. E ca așa cum la tine a fost. E ca așa. Тёма, сразу пополам. E ca așa, vezi? Вот так, вот так. Stați. Acum și eu îți vă arăt, stați, să se facă o sinusă. Asta rămâne aici. Da, e ca tu corect pe făcut de ele. E ca așa, da. Punem drept cu asta. Așa. Și îndoiem. Pun în continuare. Așa. Că așa facem cu mânuțele bine. Ești pe șpoșă, da? E ca așa tare. Așa a făcut. Așa. E gata măinca. Mai de unul. Le mănânci cum simți. Da, mică. Super. Бери вот так. Ai făcut, da? Așa. Deschidem. Și întoarcem, e ca așa. Opa! E ca așa. E ca așa. Da. Facem tot aceea, e ca așa. Opa, ați făcut. Stop, e ca aici, da. Și mai apasă așa cu mânuțele. Așa, apasăm bine. Da, corect. Și acum încă o dată, uitați-vă după liniuțele care am făcut prima parte, bine? Da, tu ce ai făcut? Corect. Hai. Ai făcut corect? Da, da. Și acum încă o dată, ia ca așa. Măduțele facem Я вот так. drept. Da, e ca unii, stop, e ca unii a fost liniuța asta. Stop, stai. Super se primește la voi. Da? Așa, este. Ai făcut? Da. Fetele, tot e super. Da, și acum. O secundă. După la noi trebuie să primească așa. Vedeți? Este? Desfăceți-o, ia uite. Bună ziua! Eu vă văd. Așa, să vă ajut. Așa. S-a primit? La mine nu. Nu, am muș. Așa. Asta să punem aici. Este? Așa. Și acum? Este la toți? Așa, uitați-vă, facem așa. Ia ca așa. Cum era deschis foaia? Uitați-vă atent. Cum era deschis foaia? Și bucățica asta mițicuță, o vedeți? Da. Asta o punem aici. Ia ca așa. Și asta o punem peste asta. Dar când o spunem lipici, o să facem invers, ia ca așa.
Ați văzut? Iaca așa. Все, corect, iaca. Este. Tu? Iaca este. Adică o spunem lipiciu iaca așa, bine? Și o să primească o bomboană, corect. Așa. Eu stai lipici și o să vă explic unde aproximativ spunem. Este lipici în două părți, bine? Da. Așa. Dar cum la mine? Așteaptă. Fetele s-a primit? Așa. Eu voi face noi, da. Eu o să vă dau lipici și o să vă arăt unde trebuie să puneți un lipici aici. Ia ca așa, îl puneți aici la sfârșit. Bun? Da. Eu o să vă mai dau lipici și puneți și aici. Ați pus. Este. Punem aici. Aici să ține, aici. Și una. Hai mai bine două, ca așa spunem. Așa și așa, bine? Și apoi o să explic cum trebuie să scoatem. Hai, eu vă dau 4 bucățele. E ca o să vă ajut, eu v-am arătat. 1. Punem, da, aici și aici și două la mijloc. Așa, nu chiar aproape unul de altul, Ia dar pătratul meu. acolo. Da. Și aici și aici. Hop, hop. Trebuie. Da, nu trebuie. Așa. Ia că vă dau lipici. Da, foarte bine scos punctăm. Și încă nu facem nimic. E o de pe mânuța mea, o de pe coarcă. Stai. A, nu trebuie. Aici pune, aici. Invers, mi se pare cu partea lipitoare. Stai. Unde mi-e? E că aici, da. Așa. Opa, este. O să mai dau. Una aici pui. Aici. Da. Dar chiar uite, chiar. Nu s-a. Una aici. Da, și una pe aici. Aia. Așa, fetele, tot vă o să vă dau, dar voi spuneți. Eu tot am nevoie de crede. Hop, Tot am nevoie. hop. Hai, ține. Vă dau așa. Știi unde aici am pus. Da. Așa. Așa. Așa? Aici? Hop. Am pus. Așa. Și două. Aici. Aici și două la mijloc. Și numai aia. Corect am făcut. Ia arată? Da. Una pe aici. Făcut corect. Da, super. Так, voi aveți 4, da? Țineți una. Pui aici. Așa. Și încă una pui acolo. Ține, uite mânuța mea. Aha, super. Așa, cine mai are nevoie de lipici? Eu. Tu câte ai nevoie de lipici? Tu ai una și pe ele. Da. Două întrebări. Ia că-i dau, uite. Aici. Apoi pui aici și aici, bine? Da. Pune asta mai fetele. De cât mai ai nevoie de două. Mai e nevoie? Da, încă una e pe aici. A, nu, gata. Hai, nu bine aici. Așa, toți au? Da. Uite ai? Este, da? Ce facem acum? Trebuie să facem asta, așa cum viruțe. Numai uitați, scoate doar asta altă, dar lipici să rămâie, bine? Lipici să rămâie. Și cum că nu îngriem tot eu, de ajută? Ai scos? Bravo, super. Primește? Da, mă scoate.
S-a primit letele? Este? Venit așa spate cu miuță. Op, ai văzut? Hai, Delia, spate tu asta cu unghia. Da. De la cornet, așa. Op, da. Hai, scoate, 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 scoate. Ai văzut? Super! Op, este? Așa, partea asta e cu lipici. Noi, partea asta e ca așa încliem. Bucățica asta. Nu, e ca așa, ca să fie asta de jos. E ca așa, așa. Opa! Cum era? Așa era? Așa. Stop, stop, stop. Văzut? S-a primit? S-a primit? Da? Ia să vedem. Stați la mine, sunt vis. А мне тут такие. Stați, stați, eu mai pun cu bucățică. Hai, sticăm. Amândouă, da. Fetele, băieți! Da. Este? Da. Noi am făcut un mare tunel. Să rămas Am pus noi să facem. Da? Este? Da. Da. Ia. Asta parcă eu ca să te duc. Salut. Asta parcă salut. Salut. Пока. Un menedžer robot. Salut, Arsenie. Asta am și Arsenie. Da? Așa. Asta este, da? Da. Pătrat avem? Da. Ridicăm sus pătrățelile. Opa! Să mă le scăpăm ca mine. Este? Bravo! Ce facem noi pe departe? Așa. Cum e pătratul? Așa. Op. Da. Da. Jumate. Încă în jumătate. Să fie ca așa, o jumătate. Op. Și iar apăsăm cu mânuțele, cu mânuțele. Înghețate. Înghețatele încă nu, acum o să spun că... Nu, noi cu înghețatele. Ah, ați găsit instrument? Super! Așa, bine cu unghiul să trecem. Haide și eu să-i spun. Bișoră. Întorci așa de la Știți topoare. ce o să fie amuzant? Dacă la mine nu o să primească de la voi, da. Asta o să fie amuzant, da? Nu tot o să repetăm. Совершенно. Da. Așa este? Hai. Mai departe. E pusă dreaptă. Dați-o finisat. Da. Așa, punem drept. A fost. Așa. Învoaiem. O bucățică. Da. Mai puțin. Mai puțin, mai puțin, mai puțin. Așa? Mai puțin. Așa? Așa, mai micuț. Bine? Hai, apăsați din bine? Aici și tot. Asta e cel mai greu când cartonul e mai tare și o să fie greu de tăiet, dar cumva să urmească este asta. Așa cum eu te trage. Uite, Leolea, stop. Da, hai, fă. Da. De la mine mi-a făcut asta. Așa, așa. Partea asta avem. Partea asta tot la fel. Din două părți. Atâta? Ia? Știu cum? Camelia o lăpțit mai mult. Să fie asemănătoare la ceea ce am făcut mai sus. Bine? Să fie de o egalitate. Adică, nu ca să fie egal, adică ne trebuie și... Trebuie creion și cu... Până aici corect, la mine. Dar noi să încercăm așa, după ochi, să vedem cum o să primească, da? Așa? Da, uite cum e să te dai fie. Uite cum e alta. Este? Da. E până aici, corect. Ia. Este, s-a primit? Așa. Deodată vă spun că dacă o leacă o să primească, nu chiar dreptul nimic strasnic, că trebuie niște stare mulțumiri. Și când noi facem așa, după ori nu putem noi, bine? Acasă puteți să încercați și dacă creionul și puteți. Așa este? Eu nu și-ați bătai la toți cum trebuie, bine? Voi cum
jucați. Asta ce jucăm cu vietate. Mai puneți toate oculare în parte. Eu Urmălați, după ce eu o să vă tai, noi să alegem partea. Încă nu desenăm, acum să explic. Da, desenăm cu asta după ce o să găsim partea care parte. Bine? Așa, uitați-vă, eu trebuie să stai așa, atenți un pic, să uitați că să faceți ceva acasă. Trebuie să lăsați aici loc și așa să facem, bine? Puneți așa și noi o să vă tăpărăm. Așa, ia uitați-vă ce s-a primit. Bomboană? Seamănă? Corect? Puneți ce care am făcut cu noi. Seamănă? Este? Natasha, eu la tot acum să vă tai și apoi să spun ce mai departe. Asta mă pun în trebuie. Așa. Am o să pământă тоже все некислый. Давай я быстро сделаю. Așa. Давай я быстро выдержу. Opa. Am tăiat. Și spate? Da, hai duceți piețele de apă cu noi să le tăiem. Вот это пока что. Așa. Hai până când vine cercul la noi, noi desenăm bine. Așa. Desenăm, acum să vă spun pe care parte. Picare. Deci asta? Pătratul? Expertul. Așa, ia ca așa cum este foaia, așa desenați. Doar până aici. Ia că asta nu trebuie, ia că numai atât. Atât. Un desen ceva. Ce dorești? Și ce-ți dorești ție? Hai și eu ție ceva. Încă nu cunoaște când sunt de să mai așteptăm. Da, aici puteți desenați. Hai, uite, desenează ceva. Așa, dar eu o să-ți desenez lui Arsenie ceva. Așa. Scriu. Eu am o să pun like și... Like și puteți scrieți și numele vostru. Eu nu scriu mai. Dar știți că mie tot îmi place să desenez cu voi. Așa, interesant. Eu am pus like. Ai pus like? Dar eu am pus... i-am desenat. Eu am pus telecoce. Eu am desenat like. Eu am pus și... Încă să fac așa. Ai văzut? Să ai un pic aici. Daniela, unde? Așa. Cam nu s-o primit, dar ok. Și o să scriem. Stai, ce să faci? Like. Eu mai bine scriu. Scrie. Arsenie, like și chiar. Trebuie neapărat Arsenie. Nu, puteți și numele vostru, astea să rămâne la voi. Asta a mea să-i dau la Arsenie, dar cei de la voi rămâne la voi. Asta e de aici putem. Eu am făcut o steluță. Ai făcut steluță? Dar eu am făcut aici like și dați te rog. Dați te rog. Am făcut un clopoțel și un like. Da. Mi-e bine că am făcut. Așa școlare. Все, eu gata. Mi-e bine lecă. Unde trebuie să scriu? Unde poți să scriu? Tu ai scris? Ceva, da. Stai. Nici ai nevoie. Куда он идет? Haideți, repede desenăm. Gata, acum dau o tăiem.
Super, bravo! Haideți, strigăjor, că noi în fine să stăiem. Repede. Este? Așa. Mai departe, ce facem noi? La voi deja ai făcut, da? Nu, gata, la voi e făcut, n-am văzut, sorry. Stați eu, la tine tot e că face. Stați la mine fac. Ați văzut? E cărnit în bălioc-țâc, da? Ați văzut? La voi tot e făcut. E ca așa. Încă o bucată, dar să fie ca isteană cumva să fie drept. Anume după liniile astea. La rest sunt făcute, da? Sunt făcute, ați făcut. Așa. Este? Fetele încă 10 secunde. Așa, păiesc, voi dacă gata. Desfacem. Hai întări repede un desen și gata. Fetele 10 secunde și vă așteptăm și gata. Lega, Camila, voi gata? Da! Păiesc? Facem o? Faci bucată străinului. E așa? Da. E ca așa. Gata, așa că s-a putea să adăugăm încă aici un Dar poți să-l facem. Despre șase? Ha? 6? Da. Unde este? Foarte? Da. La cine-i foarte? Da? Noșniță. Stai, e cam o să te Frumos? Așa. O secundă îi mai pun lipici lui Arsenie. Și vedem ce-ți primește, da? Tare ușor. Am nevoie de roșu. Dar noi сейчас punem înăuntru. Așa zbără. Am Așa. nevoie de roșu. Este aici un pic. Roșu, scos aici. Am spun. Desena aici este. Hai, vin și ți-i, dă și ți-i spun. Da, uite. Видите, ще подходим мир. Подходим Așa. Я же говорю, кому уша. E mânuța. Оп, a scos. Așa. Este. Mai departe. Este. Desfacem înapoi cum era. E ca așa. Eu știu. E ca aici. Aici punem. E ca cuș. Da. Ține. Ține este. E ca așa. Gata. Este. Nu mi trebuie. Gata! Stai desfaci-o. Așa, ține. 1, 2. Două ție. Dă-i lui Delia două. Ție două. Otilia ție două. Siniușca ție două. Eu gata. Eu gata cu pecuar. Da, două. Acum își mai explic. Bine, o să arăt două. Așa. Facem bine. Facem... Am deschis-o, corect? Am deschis-o. Și asta trece sus. E ca așa facem. E ca așa. Eu pus la perechi. Hai. Ia. Ia cam mult în voi. Da, cam mult. Ai făcut? Da, soda mie. Dar unde una mie? Și mai e nevoie de asta? А вы не согнули тут. Gata. Și aici tot așa. Aș prinde jos. Hai, leagă. Așa, da.
Скажу. Așa repede? Hai. Leagă, bravo. Fă un band așa pe un band. Este jos. Da? Da, te ajut pe tine. Te ajut pe tine, tot te ajut. Așa, hai și aici. Tot aceea. Bravo, ține-l. Așa, dar eu nu ține să-i fac așa culoare. Este? Bravo! Ține acolo să vedem tot ce s-a primit. Asta e de să oricum. Hai, ajută. Hai, leagă. Nu! Stai. Eu gata. Banta ești făcuță. Veni tot. Nu, pune Marco. Marco, pune mâna aici și aici. Nu, aici. Nu! Iulia, zi-ne. Așa, da. Discopate, tu ce pregătește surpriza următoare? Încă o surpriză. Ura! S-a primit băieți. Hai că eu cu vă ajut. Бага, ванну дела. Бага. S-a primit sau vă ajut? Ajutat. E că eu vă ajut. Ajutat. Fetele, voi gata? Wow! Ia! Wow, super! Ia uite ce frumos! А я, это care Ia câte e ta? Ia câte? Asta e ta? Я скрис. Ce ai scris? Arsenie, Doamne, ce frumos! Așa, fetițele, băieți, ia luați toți mânută bombonele voastre să vedem ce s-a primit. Ce s-a primit la voi? Фотографировать вместе, какая пока. Așa, repede luați în mânuță să facem o poză. Otilia, haide aici lângă fete. Și luați în mânuță și țineți așa să vadă la cameră, bine? E ziua ta, se bate de la letra la fit. Ziua ta, excelente. Să vine ziua ta, ești steaua. Ne facem la cameră. Strigă la mulți ani, la mulți ani. Hai, mă, așa, să vă dați la mai jos. Parte de la letra la fit. Așa arată următoare. Și musafiri, ziua ta, ești stea. Și prietenii tăi fani. Așa arătăm toți toți au arătat. Este? Arsenie, am arătat la tine și s-a primit? Super, aplauze, bravo! Așa, Arsenie, uite, am să rămân și pentru tine. Eu ți-am adus ție. Ți-am scris aici niște cuvinte frumoase. Asta a fost compunica ta, corect? Și acum e surpriză pentru toți. Ia să deschidem cuvana să vedem ce este acolo. Au venit să felicit. Ia o deschidem. Asta luăm acasă și să arătăm la mine așa de mic, bine? Deschidem. Și este acolo! Popoane! Aplauze, bravo! Așa, dăm la toți fetele și băieți să ridice. Puteți să luați. Este roz pentru voi, roz este pentru voi. Din care doriți? Așa, mai spate. Voi fi care mai spate? Voi aveți, da? Câte mai sunt acolo? 4? Păi ți-ai văzut să ieși? 2, așa. Fetele? Și la mama și tata, câte două. Este? Tata au primit surpriza. Așa, asta lăsăm deoparte. Siniușca, tu ți iei 3 cupoane, asta mai mare. Așa e care a fost a noastră. Tu 3 o să iei, bine? Și acum sunteți gata să vedeți surpriza cea mai mare? Sunteți gata? Nu, hai să-l deschidem mai încolo, bine? Eu o să te ajut. Hai, Iura. Hai. Venim toți aici. Și asta e Sunteți gata să vedem ce surpriză avem? Închidem repede toți ochișorii. Băieții repede veniți.
așa câțiva pași în urmă și închidem ochișorii. E gata surpriza? Unii disco party, gata? Unii s-a dus? E gata? Așa, numărăm de la 10 până la 1. Mai încet. 4, 5... Осторожно, Ксюша, чтобы они не попадали. Așa, încet și ori scoatem jos, bine? Încet scoatem jos, bine? Asemenea, încet. Nu alergăm, rog frumos, rămâne încet doar, bun? Și toți împreună, la mulți ani! La mulți ani! Оставь, я уже не трогаю. Молодец, sus, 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 mai nu săriți, mai nu Astăzi este ziua ta, sus paharele ciocnim, împreună prin zor cheruim. Toată lumea spune, toată lumea cântă, la mulți ani. Și toți împreună, la mulți ani! La mulți ani! Și mai tare? Aplauze, bravo! Вытирай пол. Aplauze cu toate de Crăciune și mai tare! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Aplauze! Ia să vedem aici telefoanele. Așa, Seniușca, uite, noi îți dorim multă, multă, multă fericire, să asculti de părinți, să fii cu mintea, promiți? Eu am fost băiat cu minte, da? Da, am fost cu minte, că am avut de multe ori la tine dacă am fost cu minte. Să vă urmăriți cât mai frumoasă, toți prietenii care au făcut ziua ta, așa de fiecare dată să vină de la zi de naștere, să facă gălăcie și să facă dispoziție bună, da? Și cel mai principal, pentru că am zis că am vorbit și cu Moș Crăciun, care ți-a transmis scrisoare, care trebuie să o scrii până la anul nou. O să o scrii? Da. Și să trimis cu Moș Crăciun la poștă, adică îi dai la mămică sau lui tăticu, ei acolo îți duc la poștă unde trebuie, bine? Ceilalți copilași, Moș Crăciun de voi a spus că deja pe telefon ne-a transmis că ați fost foarte bravo și de 31 decembrie el ați la voi în scuție. Sunteți gata? Să-l așteptați! Dar la fel, scrieți scrisori. Și încă o dată aplauze pentru Arsenie și toți împreună la mulți ani! Și că voi vă sperăm ca banii toți mei, toți împreună la mulți ani! La mulți ani! Aplauze! Super! Așa, venim toți, facem poză cu Senca, bine? Toți aici, ca unii fotozona asta frumos cu baloane. Așa, toți. Bomboanele să nu le uitați, bine? Senca, tu ți iei 3 bomboane, bun? Este? Așa, fiți să vă zicăm drept înainte. 1, 2, 3, zâmbim! Și acum toți arătăm, super! Nu-ți mai jos, așa, super! Și acum toți strigăm, la mulți ani, Arsenie! 1, 2, 3, încă o dată! La mulți ani, Arsenie! Super! Și acum doar comandatul nostru și acum cu părinții, ceilalți vă rog frumos, un pic la o parte.